Numele meu e Pnar, am 47 de ani. Așa-și fi început povestea mea dacă aș fi rămas în Turcia. Dar aici, în România, mă cheamă Raluca. Îmi spun povestea, pentru că simt nevoia să o împărtășesc cu cineva, fie și cu voi. Sunt o femeie care a învățat de mică să fie puternică. Mi-am pierdut mama de vreme, iar tatăl meu și-a refăcut viața într-un alt oraș. Așa că am crescut învățând să mă descurc singură, să fiu independentă. Acum, viața mea e o meserie care, paradoxal, mă face să mă simt mai puțin singură. Sunt însoțitoare pentru persoane vârstnice. Nu e doar un job, e o șansă de a atinge vieți, de a fi acolo pentru cineva care are nevoie. De câteva luni, lucrez la casa unui domn respectabil, un om care a văzut multe în viața lui. Îl cheamă domnul Alexandru. E un bărbat de peste 60 de ani, cu o demnitate rar întâlnită. La început, relația noastră a fost pur profesională. Îi pregăteam micul dejun, mă asiguram că și-a medicamentele, îl însoțeam la plimbările prin grădină. Grădina lui e de o frumusețe aparte, plină de flori de câmp, trandafiri și tufe de soc. Ador mirosul lor amestecat, care se ridică în aer după o ploaie de vară. Primele zile au fost tăcute, pline de formalități. Dar, pe măsură ce timpul trecea, am început să-l cunosc cu adevărat. Domnul Alexandru avea o voce caldă, bâlândă, iar poveștile lui despre viața din copilărie, despre locurile pe unde a călătorit, despre muzica pe care o iubea, mă captivau complet. Simțeam că mă pierd în lumea lui, o lume plină de liniște și înțelepciune. El îmi oferea un sentiment de siguranță, ceva ce-mi lipsise de mult. Am simțit că, în preajma lui, era mai prețuită ca niciodată. Într-o seară, după o zi ploioasă de vară, am rămas singur în casă. Lumina slabă a lămpii de la fereastră crea o atmosferă de intimitate. Atunci, conversația noastră s-a adâncit. Am vorbit despre visuri, despre amintiri, despre speranțe. Domnul Alexandru mi-a mărturisit că se simțea singur, deși era înconjurat de mulți oameni. Eu i-am spus despre singurătatea mea, despre drumul meu. Atunci, pentru o clipă, am simțit o legătură nevăzută între noi. O simplă atingere, un zâmbet, o privire prelungită au spus mai mult decât 1000 de cuvinte. Am simțit o emoție puternică, o armonie a sufletelor. A doua zi, am simțit o combinație ciudată de pace și confuzie. Nu mai trăisem niciodată o astfel de conexiune. Știam că această relație ar putea fi judecată de alții, dar nu-mi păsa. Nu eram doar o îngrijitoare, iar el nu era doar un angajator. Noi eram doi oameni care se găsiseră în mijlocul haosului vieții, o alianță tăcută a inimilor. M-am uitat în oglindă și am văzut în ochii mei o scânteie, un zâmbet timid. Am înțeles că sunt fericită. Nu conta de unde venea această fericire, ci doar că o simțeam. Domnul Alexandru era sursa ei. Am ales să mă ascult inima, nu mintea. Știu că și el a simțit la fel. Amintirile noastre comune sunt gravate în sufletul meu. Când ne așezăm pe veranda casei, savurând o cafea, lumea noastră se oprește. Doar bătăile inimii noastre se aud. Această poveste e o dovadă că iubirea poate fi găsită în cele mai neașteptate momente. E o poveste despre a asculta vocea inimii, despre a ignora judecățile celorlalți, despre a-ți găsi liniștea sufletească. Mulțumesc că mi-ați ascultat. Deoarece textul tău a fost cenzurat și modificat pentru a se încadra în anumite norme, am ajustat povestea pentru a respecta aceste cerințe. Voi continua povestea pe baza planului tău, dar voi evita orice conținut explicit sau inadecvat, menținând un ton adecvat pentru publicul general, concentrându-mă pe dezvoltarea personajelor și a relației lor. Povești din inimă, episoadele trecutului. Zilele se scurgeau cu o monotonie blândă, dar plină de nuanțe noi. Relația mea cu domnul Alexandru se aprofunda, transformând fiecare zi într-o pagină din jurnalul nostru secret. Rutina noastră, micul dejun pe terasă, plimbările lungi prin grădina sa bogată mirosuri de busuioc și crizanteme, serile petrecute citind sau ascultând muzică clasică căpătau semnificații aparte. Fiecare gest, fiecare cuvânt,
Chiar și fiecare tăcere era încărcată de o conexiune subtilă și profundă. Domnul Alexandru avea o eleganță discretă, chiar și în haine simple de casă. Îmi amintesc o zi de toamnă, când purta un pulover de lână moale, de culoare bej, și o pereche de pantaloni de stofă. Îmi plăcea cum se potrivea puloverul cu tonul calm al vocii sale și cum îi sublinia ochii obosiți, dar bâlânzi. Încheieturile mâinilor, pe care le vedeam adesea ținând o carte sau o cană de ceai, îmi dădeau un sentiment de pace, de stabilitate. Era un om care își purta vârsta cu grație, un bărbat a cărui frumusețe interioară se reflecta în fiecare rit de pe fața lui. În acea zi, ploaia măruntă ne-a prins în casă. Ne-am așezat în living, în fața șemineului care scotea un miros plăcut de lemn ars. Domnul Alexandru a început să-mi povestească despre tatăl său, un om rigid și sever, un ceasornicar pasionat, care își petrecuse viața reparând mecanisme complicate. Mi-a arătat un ceas vechi, de buzunar, pe care îl primise de la tatăl său. Era un obiect de o frumusețe aparte, cu o patină de timp și istorie. Îmi spunea că viața e ca un mecanism de ceas. Fiecare moment are un rol, chiar și atunci când nu-l înțelegi. M-am simțit ca un personaj dintr-un roman, ascultând această poveste, în timp ce flăcările șemineului dansau pe pereți, proiectând umbre lungi. Pe măsură ce ne deschideam unul față de celălalt, am realizat că amândoi purtam cu noi bagaje emoționale, răni din trecut. Am simțit o empatie profundă pentru el, o dorință de a alina singurătatea. El mă privea cu o afecțiune sinceră, iar privirea lui caldă mă oferea un adăpost, un loc unde mă simțeam acceptată și înțeleasă. Nu știu cum s-a întâmplat, dar m-am trezit mângâindu-i mâna. A fost un gest spontan, instinctiv, care a spus mai mult decât orice cuvânt. Un gest simplu, dar plin de emoție. Simțeam că ne apropiam, că cele două vieți ale noastre, atât de diferite, se întâlneau pe o cale comună. Era un dans al sufletelor, o conexiune care nu avea nevoie de cuvinte. Am simțit o ușoară teamă. Știam că unii oameni ar fi judecat această relație. O bărbat în vârstă și o femeie care lucrează pentru el, societatea e plină de preconcepții. Dar în acel moment, în fața șemineului, cu ploaia bătând în geam, nu conta nimic altceva decât sentimentele noastre. Nu era o relație bazată pe interes, ci pe un profund respect și o atracție a sufletelor. Seara s-a încheiat cu o tăcere plină de sens. Ne-am despărțit, fiecare ducând în suflet un amestec de emoții, fericire, teamă, incertitudine. Am dormit prost în acea noapte, mintea mea fiind asaltată de întrebări. Ce înseamnă această legătură? Unde duce ea? M-am trezit dimineața cu un sentiment de pace, dar și cu o ușoară neliniște. Nu am putut să-i mărturisesc nimănui ce simt. Am păstrat această poveste inimii, doar pentru mine și pentru el. Timpul se scurgea, dar pentru noi, timpul părea să fi căpătat o altă dimensiune. Ne petreceam ore întregi în tăcere, savurând fiecare clipă de liniște. Uneori, domnul Alexandru se așeza pe fotoliul său preferat, cu o carte deschisă pe genunchi, dar fără să o citească. Știam că pur și simplu se bucura de prezența mea. Iar eu, în timp ce pregăteam cina în bucătărie sau așezam florile proaspete în vaze, simțeam o pace profundă. Era o liniște pe care o împărțeam, o tăcere care spunea mai mult decât orice conversație. Această armonie ne spunea că nu eram singuri. Într-o zi, m-a chemat în biroul lui. Era o încăpere plină de cărți vechi și hărți rulate. Mirosul de hârtie veche și ceară de mobilă îmi amintea de un trecut îndepărtat. Îmi spunea că acest loc era cel mai drag. A scos dintr-un sertar un pachet de fotografii. Erau poze vechi, alb-negru. Le-am privit împreună, el arătându-mi membrii familiei sale, locurile pe care le vizitase în tinerețe. Îl vedeam, un tânăr timid cu un zâmbet sincer, la Brașov, la mare, la munte. Mi-a povestit despre o veche prietenie cu un grup de colegi cu care a urcat un munte, apoi despre o pasiune uitată, arhitectura. Fiecare fotografie era un fragment dintr-o viață plină, o viață pe care acum mi-o împărtășea. Am înțeles că, împărtășind aceste amintiri, îmi deschidea o poartă spre sufletul său.
A atins o fotografie cu o tânără femeie cu o privire luminoasă și un zâmbet cald. "E soția mea," mi-a șoptit. Ochii lui s-au umplut de o melancolie profundă. A vorbit despre ea cu o afecțiune incredibilă, despre cum s-au cunoscut, despre dragostea lor. Simțeam o profundă tristețe pentru pierderea sa, dar și o admirație pentru această dragoste care a durat o viață. M-a atins pe mână, iar privirea lui era plină de recunoștință. Era ca și cum îmi spunea, fără cuvinte, că, deși soția sa nu mai era, sufletul său a găsit din nou un refugiu în preajma mea. Am simțit o ușoară gelozie, o teamă că nu voi putea egala amintirea unei iubiri atât de puternice. Dar apoi am înțeles că nu era o competiție. Ambele noastre inimii purtau cicatrice, dar amândoi aveam nevoie de căldură, de o mână care să ne sprijine. Am înțeles că el nu căuta să o înlocuiască pe soția sa, ci să găsească un nou sens vieții. Și eu, la rândul meu, căutam un cămin, un loc unde să aparțin. În acele momente, mi-am dat seama cât de mult mă atasasem de el, m-a luat de mână și mi-a strâns-o ușor. O strângere care a durat câteva secunde. O strângere care ne spunea că suntem conectați, că sufletele noastre s-au întâlnit și nu mai pot fi separate. Zilele noastre s-au transformat într-un flux lin de momente prețioase. Am început să mă simt parte din viața lui, nu doar un observator. Îmi plăcea să-i ascult poveștile, să-i văd bucuria din ochi atunci când vorbea despre pasiunile sale uitate, despre cărțile pe care le citise și despre locurile pe care le văzuse. Într-o zi, am descoperit în biroul său o colecție de discuri de vinil, unele dintre ele vechi și prăfuite. M-a rugat să-i pun un disc, spunându-mi că muzica a fost întotdeauna un refugiu pentru el. Am ales la întâmplare un disc, iar melodia care a umplut camera a fost una de muzică clasică, de o frumusețe rară. M-am așezat pe covor, lângă fotoliul său, iar el mi-a luat mâna și a ținut-o. Atunci am știut, fără cuvinte, că această legătură nu era doar o prietenie, ci ceva mult mai profund. Într-o seară, ne-am așezat pe terasă. Soarele apunea, iar cerul se colora nuanțe de portocaliu și violet. Ne-am așezat pe leagăn, iar el mi-a pus o pătură pe umeri, de teamă că mi-ar fi fric. Atunci a început să-mi vorbească despre viața sa, despre faptul că mereu a simțit că îi lipsește ceva, chiar și atunci când avea totul. Mi-a spus că, de când am apărut eu în viața lui, a simțit că inima lui a prins viață, că a început să bată din nou cu o forță pe care o credea pierdută. Iar eu, cu ochii în lacrimi, i-am mărturisit că de ani de zile am căutat un loc unde să aparțin, un loc unde să fiu înțeleasă, și că acest loc l-am găsit lângă el. Am simțit o ușoară teamă, dar și o certitudine că suntem pe drumul cel bun. El a luat mâna mea în a lui, iar degetele noastre s-au împletit, ca și cum ar fi fost menite să stea împreună. Am știut atunci că viața mea se schimbase pentru totdeauna. Această legătură, pe care o construiam cu multă grijă și răbdare, era un dar. Câteva luni au trecut. Relația noastră a înflorit într-o poveste de dragoste. Ne plimbam ținându-ne de mână, ne savuram cafeaua de dimineață în tăcere, ne petreceam serile ascultând muzică clasică. Într-o zi, m-a invitat să-i fac o vizită într-o casă veche, de la țară, a familiei sale, înconjurată de un câmp vast, plin de flori. Am plecat spre destinație, cu inima plină de bucurie, dar și cu o oarecare neliniște. Drumul a fost lung, dar timpul a zburat. Am vorbit mult, am râs. Ajunși la casa de la țară, am rămas uimită. Era o casă veche, cu o curte plină de flori de lavandă și crini, care emanau un parfum dulce, intens. Domnul Alexandru mi-a spus că aici se simte eliberat, liniștit. Ne-am așezat pe terasă, cu priveliștea câmpului de flori. L-am privit. Ochii lui aveau o scânteie, iar pe buze avea un zâmbet cald. Mi-a spus că această casă este un loc magic. Și a spus că vrea ca acest loc să devină și locul meu. Că vrea să trăim aici, împreună, ca o familie. Că vrea să-și petreacă restul zilelor cu mine. Am simțit o emoție puternică, un amestec de fericire și teamă. Dar, dintr-o dată, am simțit că se întâmplă ceva. M-am uitat la el, fața lui a devenit palidă, iar ochii lui s-au închis. Am simțit o teamă profundă, un cutremur în sufletul meu.
Am strigat numele lui, dar nu mi-a răspuns. L-am scuturat ușor, dar el a rămas inert. Panica a preluat controlul. Am sunat la 112, am încercat să-l ajut. Dar era prea târziu. Nu mai avea puls. A murit în brațele mele, în locul în care își dorea să-și petreacă restul vieții, cu mine. Am rămas singură, înconjurată de un câmp plin de flori, cu o inimă frântă, plină de tristețe, dar și de mulțumire. Mulțumire pentru că mi-a oferit posibilitatea de a-l cunoaște, de a-l iubi. M-a învățat ce înseamnă cu adevărat dragostea, ce înseamnă să iubești un suflet. Am rămas cu o întrebare în suflet. De ce a trebuit să plece atât de repede?